Vă salut, prieteni columbofili, bine ați venit la un nou videoclip. Nu uitați să rupeți butonul de like, să faceți și noi 20 de like-uri la videoclipul ăsta. Vreau să vă prezint doi pui care m-au uimit. Sunt foarte mici. Sunt pui din cuibul acesta. Ia uitați ce mănâncă. Spuneți-mi voi dacă să-i las jos să mănânce singur sau să-i las în cuib. Spuneți voi părerea. Ăsta e ceva mai mare. Ăsta de aici. Ăsta este foarte mic. O să le pun o hrănitoare, mă scuzați, o adăpătoare mai mică, că sigur nu poate să bea de acolo. Dacă intră acolo, nu cred că mai iese. Va muri în necad. Ia uitați și mănâncă. Și ăsta este foarte mic, vedeți. Cred că o să-i las aici jos. Spuneți voi în comentarii dacă fac bine sau dacă nu. Hai să facem și noi 20 de like-uri la videoclipul ăsta. Distribuiți pe Facebook, Instagram, TikTok. Nu știu unde vreți voi. Cam atât a fost și cu acest videoclip. Rupeți butonul de like să facem 20 de like-uri și revenim și noi cu un nou videoclip. Pa, pa!